Bine ați venit, bine ați revenit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii august. Acum trebuie să vă spun, dragilor, că august a fost și încă este o lună deosebită, o lună intensă. Am avut o eclipsă de soare pe 12 august și acum, ce să vedeți, ne apropiem de o eclipsă de lună din 28 august în Pești. Adică suntem încă într-o perioadă în care lucrurile se pot schimba destul de brusc, uneori fără să fim pregătiți. Pentru unii schimbările sunt deja foarte vizibile, pentru alții pot fi mai subtile și este necesar să le observăm cu mai multă atenție. Dar ce este important, această eclipsă poate să marcheze încheierea sau eliberarea sau conștientizarea și schimbarea, poate pentru mulți dintre noi, a direcției în care ne îndreptăm. Asta nu înseamnă, desigur, că toată lumea va trece prin aceleași lucruri, tocmai de aceea avem zodiile. De ce? Pentru că fiecare zodie și, evident, fiecare persoană va resimți această perioadă în felul său. Nu știu, putem avea senzația de schimbări bruște, de lucruri care apar așa pe nepregătite și poate chiar și situații care ne vor obliga să ne repoziționăm. Este o perioadă foarte potrivită pentru anumite răsturnări de situație, încheieri, dar desigur și noi începuturi. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor din Berbec, această eclipsă de lună din Pești poate să vă aducă mai mult, aș spune, o perioadă de închidere și de eliberare și mult pe plan interior. Ce înseamnă asta? Că pot ieși la suprafață, nu știu, lucruri pe care voi le-ați ținut în voi, iar finalul acesta de august vă poate împinge să lăsați de fapt în urmă o anumită situație, un anumit atașament sau un mod de a face lucrurile. Mai ales că dacă voi deja observați sau vedeți că nu vă mai fac bine. Este un final de august în care, în loc să faceți ceva imediat, veți înțelege mai mult ce trebuie să lăsați în urmă înainte de a merge mai departe. Acum, dragilor, astăzi voi face o lectură pentru toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec. Desigur, cu precizarea de a nu uita, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de mine, care mă susțineți prin faptul că vă abonați, prin like-uri, prin comentariile frumoase, prin gândurile voastre bune și prin fiecare gest în general de apreciere, așa că, și care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră generală pentru această ultimă perioadă de august, perioada cuprinsă între 24 până pe 31 august. Și avem o eclipsă, ce să vedeți, în Pești. Chiar această eclipsă care are loc în data de 28 august și care ne vorbește de liberul arbitru. Ce ne spune de fapt această carte? Ne vorbește de faptul că voi aveți puterea să vă schimbați viața actuală, să vă ascultați sufletul, dar desigur să nu uitați că liberul arbitru este cel mai mare dar al vostru. E posibil să simțiți o legătură mult mai puternică cu partea asta a spiritualității, cu creativitatea și, în general, cu latura voastră intuitivă. Aveți inspirație foarte bună în acest final de august și
un proiect posibil de suflet al vostru chiar poate să prindă viață. Mai ales cei care poate aveți și un ascendent în pești, de ce nu? Sau cu predilecție pentru aceștia. Este o perioadă care la început poate părea dificilă, dar care să vă aducă așa o transformare foarte profundă. Și am văzut și din punct de vedere astrologic, încă de la începutul acestui clip, se vede clar că la voi apare o eliberare, o perioadă de închidere pe planul ăsta interior al sufletului vostru. Poate că unii veți pierde anumite convingeri mai vechi, descoperiți de fapt cine sunteți cu adevărat, începeți să alegeți ceea ce este sănătos pentru voi. Așa că este timpul, poate, nu știu, să renunțați la ceea ce vă consumă, la ceea ce vă ține să bateți pasul pe loc. Poate că unii dintre voi veți renunța la anumite obiceiuri nesănătoase, la anumite relații toxice sau, nu știu, în general, la orice situație în care voi simțiți că vă pierdeți echilibru și poate faceți mai multe sacrificii, uitând chiar, de fapt, și de necesitățile voastre. O perioadă în care poate că ar trebui să vă întrebați dacă până la urmă vă urmați propriul scop sau trăiți doar pentru nevoile altora. Că este normal, că este firesc să-i ajutați pe cei dragi vouă, este foarte corect, dar nu vă abandonați pe voi. Iar dacă simțiți că ceva nu vă mai împlinește, nu trebuie să schimbați totul dintr-o dată. Chiar și pașii aia mici pot să vă ducă la transformări importante. Deci nu uitați, dragilor, de liberul arbitru, indiferent că cât de blocat vă simțiți sau o situație care este poate blocată, întotdeauna există posibilitatea de a alege. Iar acest aspect al liberului arbitru este una dintre cele mai mari puteri care până la urmă nu doar voi le are fiecare om. Așa că o perioadă în care voi să vă întrebați de fapt ce va aduce pace, ce va aduce sens în viața voastră, ce va aduce împlinire, iar când alegerile voastre devin așa și sunt în armonie cu sufletul vostru, o să vedeți că viața începe să curgă într-o direcție mult mai bună. O perioadă de asemenea în care trebuie să aveți un pic mai multă grijă vis-a-vis de tot felul de iluzii, de tot felul de promisiuni care se vede treaba că nu prea au un fundament solid, așa că evitați rolul de victimă, evitați rolul de martir, nu lăsați pe altcineva să decidă în locul vostru. A fi, cum să spunem, dacă sunteți persoane compasive, altruiste, sunt niște calități frumoase, dar trebuie să includă și grija față de voi înșivă. Pentru că indiferent de oameni sau situațiile din viața noastră, alegerea întotdeauna ne aparține. Iar această perioadă este pentru voi ca o etapă de transformare și nu neapărat de, să zicem așa, de pedeapsă. O energie foarte directă, foarte frumoasă. Și haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în perioada 24-31 august. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Nu știu dacă numărul 36 vă spune ceva, numărul 3, numărul 6, numărul 9. Poate simbolizează ceva pentru voi. Să vedem. Apare în această energie. Și avem justiția, un cavaler de cupe, un 5 de cupe, un 2 de cupe și surpriza săptămânii. Haideți să le și clarificăm. Nu știu dacă zodia Balanță, zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion. Haideți să le clarificăm. Clarificăm justiția pentru dragii mei din Berbec, perioada 24-31 august.
Clarificăm justiția, te rog. Oh. Bun. Clarificăm cavalerul de cupe. Ceva propuneri. Clarificăm 5 de cupe. Clarificăm 2-ul de cupe, te rog. 2-ul de cupe. Și surpriza săptămânii. Nu vă amestecați. Bun. Haideți să vedem pe partea asta a profesiei, a muncii. Avem justiția. Dragilor, probabil că în această ultimă perioadă de august veți lua niște decizii mult mai corecte sau mult mai bazate pe, nu știu, pe fapte, analizând toate informațiile înainte să vă decideți vis-a-vis de un proiect, vis-a-vis de o ofertă de muncă, vis-a-vis de un plan care are legătură cu cariera voastră profesională. Veți încerca să respectați anumite reguli, anumite responsabilități, poate care le aveți la locul de muncă. Ideea e de a vă face treaba cât mai corect și la timp. Posibil chiar să puteți rezolva poate și anumite conflicte existente, posibil în zona asta a profesionalului, a muncii, într-un mod cât mai echilibrat, cât mai ascultând așa și pe unul și pe celălalt înainte de a lua o decizie. Acum, de unde provine, și aici este foarte interesant, de unde provine acest arcan major, pentru că să știți că este ceva totuși important. Și avem așa un 10 de cupe, cavaler de monede, un rege, îmi cer scuze, e o energie feminină, dar de fapt e un rege, pusnicul, încă o dată justiția și un as de bâte. Ca și zodii pe partea asta muncii, îmi apare zodia Fecioară, de 2 ori zodia Balanță, Vărsător, Gemeni, foarte multă aglomerație aici. Și aici avem zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Interesant pe partea asta muncii. Dragilor, în această situație eu aș spune că, cum avem și se repetă justiția și în clarificare, asta îmi vorbește de o situație profesională care trebuie clarificată sau trebuie ceva pus în ordine sau trebuie ajuns la un rezultat cât mai concret. Asta ce înseamnă? Că poate să fie vorba de o decizie, de un document, de un contract, de o evaluare sau, nu știu, pur și simplu momentul în care se trage așa o linie și se stabilește mult mai clar cam cum stau lucrurile. Tocmai de aceea este și important. Acum, acest as de bâte îmi vorbește de o șansă, de o oportunitate, o idee sau un nou impuls profesional de care ați avut parte și care a implicat luarea acestei decizii importante. Este ceva cu care cumva poate mulți dintre voi v-ați mai confruntat, legat de un contract, m-am mai spus, are aceeași energie. Pusnicul, înainte de a acționa, asta îmi spune pusnicul, voi înainte de a acționa, trebuie să vă retrageți puțin, să analizați și să nu vă grăbiți. Acest rege de spade ne poate vorbi de un personaj, o autoritate, un superior sau de o decizie foarte lucidă pe care voi ați luat-o sau de o discuție pe care ați avut-o cu cineva într-un mod foarte clar, foarte concis, foarte transparent. Cavalerul de monede îmi spune că lucrurile poate nu s-au mișcat nici în trecut neapărat foarte rapid, dar îmi confirmă ideea că vor evolua, chiar dacă mai lent, dar vor evolua serios și către stabilitate. Acest 10 de cupe e, cum să spun eu, sentimentul ăla că lucrurile în sfârșit ajung într-un loc
mult mai bun pentru voi. Așa că justiția pe partea asta a muncii, eu nu o văd neapărat ca pe o carte, domne, e ceva cu legea și astea, ca pe o carte de pedeapsă, ci chiar dimpotrivă, pentru că cu toate aceste clarificări e vorba mai degrabă de o decizie mult mai corectă sau corectă care duce către stabilitate. Cu condiția, cum am mai spus, nu vă grăbiți. Mergem mai departe. Aici avem la partea financiară, avem un cavaler de cupe, cum am mai spus încă de la început, zodii de apă, rac, pești sau scorpion, care pot avea o anumită influență ori pe partea asta banilor, da, energii, persoane, cât din aceste zodii, nu este obligatoriu, îmi fac datoria să vă spun, sau pur și simplu voi aveți o legătură directă pe ascendent, poate, cu aceste zodii de apă. Ce ne spune acest cavaler de cupe pe partea banilor? E posibil să unii dintre voi ori să inițiați niște proiecte care de suflet, așa cum am văzut și din punct de vedere astrologic, care să vă aducă niște bănuți. Alții pot în sfârșit să vândă anumite lucruri care implică, nu știu, arta, da? Ceva care are, cum să spun eu așa, o alură artistică sau are o valoare emoțională. Acum, de unde provine acest cavaler de cupe? De la arcanul major Forța, zodia Leu. În această situație aș spune că pe partea banilor voi ați economisit, ați încercat să gestionați niște bănuți cu răbdare, v-ați calculat bugetul lunar sau ați investit în ceva pe termen lung, sunteți destul de perseverenți pentru că doriți să vă creșteți veniturile, poate și printr-o muncă suplimentară. Cert este că există un proiect personal care v-ați dat seama că cere timp și vă folosiți calmul pentru a lua decizii financiare cât mai bune și a nu investi impulsiv. Da? Veți compara foarte mult opțiunile și eu mai degrabă în situația asta aș vedea o achiziție de suflet pentru voi. O ofertă care vine și poate aduce această achiziție. Poate aduce această achiziție. Nu o văd neapărat, tocmai pentru că avem forța aici, nu aș vedea, cum să spun eu, vreun proiect riscant sau instabil. Pentru că totuși forța îmi vorbește de acest, cum să spun eu, această gestionare a banilor prin o calculare cât mai atentă, nu mai sunteți atât de impulsivi și analizați tot ceea ce este de analizat din punctul ăsta de vedere bănesc. Acum să vedem, pe partea asta a relației, e o tristețe aici. De unde vine? De la un 4 de bâte, un cavaler de cupe, încă o dată acest cavaler de cupe, îl avem și aici pe relație. Zodii de apă, predomină foarte mult zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Ce se întâmplă aici? Ia să vedem noi. Avem așa, e vorba de o tristețe. Nu știu dacă recent ați avut vreun eveniment, vreo căsătorie sau ați mers voi la un eveniment împreună cu perechea voastră. Avem aici cavalerul ăsta de cupe pe partea relației. Îmi poate vorbi de partenerul vostru sau chiar de voi, dacă aveți lună, Venus sau chiar ascendentul în zodiile de apă. Nu este obligatoriu, dar în general îmi vorbește de foarte mult romantism, de gesturi pline de iubire, de poate mesaje, scrisori mai puțin se practică, sau cadouri simbolice. Ați avut o invitație poate la un eveniment special care v-a ajutat foarte mult ca și cuplu să vă reînnoiți pasiunea, să reînnoiți conexiunea emoțională dintre voi. Totuși, în relație se pare că apare acest doi de monede. Un doi de monede care îmi vorbește de nevoia de echilibru, nevoile voastre, nevoile partenerilor voștri, o negociere poate vis-a-vis de un plan financiar sau o decizie privind poate locuința, ceva ce vreți voi să faceți în comun.
dar nu oricum. Într-o comunicare, eu aș spune, destul de clară. Ce mă intrigă faptul că avem acest 8 de cupe. Aici, dat fiind restul de cărți, aș spune că e o tristețe în urma unei plecări. Nu știu dacă ori voi, ori perechea voastră, cineva o văd mai degrabă ca pe o, cum să spun eu, unul din voi trebuie să plece, dar nu neapărat că nu-i convine relația, cred că e un alt soi de plecare, poate să fie o călătorie. Acum știm cu toții, în august, în general, mulți români și alte persoane care locuiesc în străinătate se întorc acasă la ei lor și poate aici au familia și apare această, o văd mai degrabă ca pe o tristețe și un regret legat de perioada de despărțire. Nu o văd ca pe ceva fatidic. Și acest 5 de cupe îmi spune că într-adevăr e posibil să apară acest sentiment de regret, acest sentiment poate de dezamăgire, de resentimente, poate. Este o, cum să spun eu, dragii mei, e ca și cum ai spune, domne, pentru că lucrurile sunt chiar frumoase, ați avut întâlnire, ați avut apropiere, ați avut romantism, ați avut momente pe care le-ați împărtășit din plin și v-ați bucurat de ele. Dar acest 2 de monede e cel care schimbă dinamica la voi. De ce? Pentru că sunt două lucruri cu care voi veți jongla. Planuri, bani sau poate responsabilități, distanță sau pur și simplu o situație la modul practic care trebuie gestionată. După care acest 8 de cupe nu-mi spune neapărat domne, plec pentru că nu te mai iubesc. Pentru că în contextul acestor cărți poate spune foarte bine trebuie să plec deși nu îmi doresc acest lucru. Iar atunci acest 5 de cupe exemplifică foarte bine și foarte logic durerea despărțirii, dorul, dezamăgirea că momentul ăla frumos a terminat. Sentimentul acela de am fost împreună, ne-a fost bine, dar acum trebuie să ne întoarcem fiecare la realitatea lui. Așa că eu cred că am fost cât se poate de explicită. Nu o văd ca pe o energie de separare sau că nu există sentimente, că nu există, nu, nici pe departe. Pentru că avem totuși niște cărți care susțin faptul că între voi există iubire, există lucruri frumoase. Doar că motivul acestei plecări, motivul acestei despărțiri, chiar poate să fie unul practic, nu neapărat lipsa sentimentelor, poate să fie din cauza muncii, a banilor, a unei locuințe sau pur și simplu obligație, o imposibilitate cumva de a ține două realități în același timp. Pentru cei care sunteți singuri, e foarte interesant pentru că voi aveți chiar un 2 de cupe. De unde provine el? De la un 2 de spade. Voi ați tot evitat în ultima perioadă, cred că ați evitat ori o persoană, ori comunicarea cu o anumită energie. Dar nu se mai poate evita acest lucru. Doiul de spade îmi arată, nu știu, cred că ați încercat voi ori să abordați o anumită persoană care probabil nu era pregătită în acel moment să vadă mult mai clar ce sentimente nutriți sau ce sentimente are această persoană pentru voi. Poate a refuzat să vadă de fapt realitatea că a început să simtă ceva vis-a-vis de voi, a negat, poate și pentru că a mai existat și o altă energie, nu doar voi. Eu o văd mai degrabă ca tendința asta, sau poate chiar voi
Ați fost prinși cumva între două energii și ați tot negat să vedeți evidența care era acolo pe față. Ați refuzat pur și simplu să vedeți realitatea într-o situație romantică. Ați negat să alegeți între două persoane și ați avut tendința asta să vă protejați, să spunem așa, emoțional, mai ales dacă unii dintre voi ați trecut și printr-o experiență foarte dificilă în trecut, din punctul ăsta de vedere sentimental, emoțional. Ce să vedeți că apare acest 2 de cupe care, ce credeți că îmi spune? Că există șansa să apară această relație și destul de promițătoare sau pur și simplu simțiți voi că sunteți compatibili. Poate chiar să apară o întâlnire în care voi chiar să descoperiți că sunteți compatibili sau există o anumită compatibilitate între voi, există o anumită armonie emoțională și eu spune că acest final de august pentru voi e un moment potrivit să explorați conexiuni sincere și foarte echilibrate. Surpriza, ce să vedeți, vă are în prim plan pe voi, dragilor. Avem împăratul, zodia berbec, zodia voastră, de unde provine el, de la un paj de cupe și un 6 de monede. Să știți că acest final de august este o perioadă cu un pic de influență karmică, având acest 6 de monede și pajul de cupe, încă o dată, zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Aici avem ori vreo veste, ori vreun început bun, creativ, care duce la acest 6 de monede, duce la o posibilă recompensă, chiar dacă e un succes, să zicem așa, temporar, la o recunoaștere sau la un ajutor care vine din exterior. Toate astea duc la împăratul, la, practic, reveniți voi. Așa că, dragilor, surpriza acestei perioade îmi vorbește de ceva care pe voi vă pune într-o poziție mult mai fermă decât poate v-ați aștepta chiar voi și e un gest concret, să știți, e un gest concret de susținere sau de reciprocitate cu altcineva, ceva care vine prin intermediul unei vești, o invitație, o apropiere, o propunere, venit așa, într-un mod destul de sincer și poate chiar neașteptat. Iar, așa cum am mai spus, 6 de monede, e ca și cum ar spune, eu îți ofer ceva, primesc ceva la schimb. Adică se restabilește din punct de vedere karmic un anumit echilibru. Cum toate acestea duc la împăratul, atunci ceva, o situație, o relație, nu știu, ceva capătă formă, capătă stabilitate. Nu mai este doar o intenție sau un mesaj frumos, ci este ceva care chiar poate deveni concret, asumat, oficializat sau chiar pus sub controlul vostru. E exact ce v-am spus. Voi vă recâștigați autoritatea asupra unei situații. Haideți să vedem și care este mesajul. Ce interesant, mesajul pentru voi vorbește de scuze și iertare. Aici e vorba de vină, cineva care vrea să vorbească, să spună ce simte în inima sa, în sufletul său. E vorba de compasiune, de emoție și de confesiune. Dragilor, nu știu dacă voi aveți ceva nerostit care trebuie să fie spus, că voi sau fiind mesajul vostru tind să cred că e vorba de voi, e vorba de un sentiment de vinovăție, un sentiment de regret, nevoia poate de a vă cere iertare și în sfârșit să spuneți ceea ce aveți pe suflet. Eu aș spune că
Există o rezonanță foarte frumoasă, acest mesaj, cu acest 5 de cupe. Regretul și tristețea unei plecări care pot lăsa în urmă lucruri nespuse. Este adevărat că voi ca și zodie, fiind o zodie de foc și voi aveți orgoliul vostru și de multe ori poate mergeți pe premiza lasă cam timp, când mă întorc îi spun. Este o temă că ceva se întâmplă, se schimbă, există acest regret sau tristețe, dar apoi apare această posibilitate ca voi să vă exprimați ceea ce simțiți în interiorul vostru, în sufletele voastre. Și eu cred că asta este important în această săptămână. Dacă simțiți să spuneți că iubiți, dacă simțiți să spuneți că vă pare rău, dacă simțiți să spuneți anumite lucruri care, paradoxal pentru multe persoane, credeți-mă, nu am ținut niciodată cont de zodie, dar am întâlnit foarte multe persoane care simțeau acest lucru în interior, dar din orgoliu, din mândrie sau, mă rog, din cauza altor factori, nu scoteau la suprafață. Și dacă ați observat că e foarte greu câteodată, poate și voi și la alte persoane, e foarte greu să spui îmi pare rău decât să jignești un om. Nu spun că faceți voi lucrul ăsta, am observat eu la modul general acum vorbim. Dacă voi simțiți, mai ales cu persoanele dragi vouă, și simțiți că greșeala până la urmă este omenească și noi oamenii învățăm din greșeli și simțiți nevoia să spuneți că vă pare rău, să spuneți că iubiți, să spuneți ceea ce voi simțiți în interiorul vostru, este un moment tare bun să o faceți cel puțin în această săptămână, în această ultimă perioadă de august. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura voastră, un pic cam lungă, este adevărat, dar avem parte de această eclipsă frumoasă de lună care mai aplanează așa un pic agitația de la prima eclipsă de soare. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.